faceți și voi, că nu-i greu de făcut. Cum v-am spus, eu am vrut să fac cu cărniță, bineînțeles, dar Miriam nu a vrut. O zis că nu, mami, vreau decât cu sos de roșii, atât, nimic mai mult. Și n-am făcut mult, am făcut decât pentru ea un pic eu. Mihai nu știu dacă o să mănânce, așa că esențialul este că a ieșit foarte bun, e foarte gustoasă, miroasă nemaipomenit. Vreau să o încercați și voi, să-mi scrieți dacă vă place. Deci arată bine, eu zic, nouă ne place. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, vă dorim poftă bună și vă spunem la revedere!